Suntem din nou în garaj, de data asta cu Monica. Bine ai venit, Monica! Bine v-am găsit! Tu ai mai fost în studioul nostru și ai mai cântat în direct la Europa FM. Da, dar am cântat sus, în studioul mic. Aici suntem în studioul mare, eu nu-i mai spun garaj deja, pentru că la câte concerte au fost, consider că deja este un studio. E un studio. Pe 1 iunie, de ziua ta, îți spunem un avans la mulți ani. Mulțumesc, împlinesc 40 de ani. 40 de ani? N-aș fi dat mai mult de 23. Așa este, o să facem diferența pe 1 iunie, pentru că una a fost în studio, alta va fi în studioul mare, cum îi zici tu, în sensul că anul trecut ai cântat cu Mahala Raibanda, anul ăsta o să facem cu totul altceva. Ce ne pregătești de 1 iunie? Am să vin împreună cu Ionel Tudor și orchestra condusă de el și o să cânt piese de ale mele cu care m-am lansat, o să cânt cover-uri la care eu țin extraordinar de tare, o să am o surpriză pentru voi. Eu știu. A fost o surpriză foarte mare și pentru mine, dar mai multe nu vreau să vă spun, o să vedeți pe 1 iunie ce o să se întâmple. Apropo de spun, o să fie și spunem? Evident, spune-mi ce să mai fac din viața mea, spune-mi cum să trăiesc în urma ta, haide, spune-mi, gata. Gata, cei mulți strică, vă așteptăm pe 1 iunie la 19.30 în direct din garajul Europa FM pe toate frecvențele Europa FM, dar și pe www.europafm.ro cu imagini.